Era o dimineață normală în casa familiei Popescu. Lumina soarelui inunda camera de zi, iar mirosul de pâine prăjită umplea aerul. Luca, fratele mai mare, își făcea ghiozdanul, în timp ce Ana, sora lui mai mică, fredona în timp ce se învârtea în jurul mesei. Totul era perfect normal, până când a sosit o scrisoare. Mama a zâmbit și a spus: "Luca, ai primit ceva de la școală." Luca a deschis plicul și a scos o diplomă mare, lucioasă. Scria: "Premiul întâi, concursul județean de matematică." Mama l-a îmbrățișat, iar tata l-a bătut pe umăr. Dar Ana s-a uitat la diplomă, a ridicat din umeri și a spus rece: nu e mare lucru, ce mare brânză." Luca a înghețat. A pus încet diploma pe masă și n-a mai spus un cuvânt. Ana n-a observat. Luca n-a scos niciun cuvânt toată ziua, nici la micul dejun, nici în mașină, nici pe drumul spre școală. În timpul pauzei, de obicei spunea glume, dar astăzi doar a stat pe o bancă. Ana a venit la el. "Hei, de ce ești atât de morocănos? Te superi din orice!" Luca doar și-a întors privirea, a respirat adânc și tot n-a răspuns. În seara aceea, cina a fost ciudată. Tata a vorbit despre ziua lui, mama a pus câteva întrebări, iar Ana a chicotit la un video de pe telefon. Mama s-a uitat la Luca îngrijorată. "Luca, ești bine?" El a dat din cap, dar n-a vorbit. Ana a dat ochii peste cap. Iar începe drama. Vrei doar atenție, nu?" Apoi, Luca s-a ridicat încet și a ieșit din cameră, fără un cuvânt, o privire sau chiar un oftat. Tăcerea lui se agăța de pereți. Următoarele 2 zile au fost și mai grele. Nu s-a jucat cu Ana, nu a vrut să se uite la același film și a refuzat să construiască Lego împreună. Când îi vorbea, Luca doar dădea din cap. Ana a început să se simtă ciudat, un nod în piept, ca și cum ar fi pierdut ceva important, dar nu știa ce. În a 3-a zi, mama a găsit-o pe Ana stând pe patul ei, ținând o păpușă. "Ce s-a întâmplat, Ana?" "Nu știu, Luca nu mai vorbește deloc și cred că e vina mea." Mama a întrebat: "De ce spui asta?" Ana a început să plângă. "Când a primit diploma, am spus că nu e mare lucru, dar era important pentru el și ar fi fost important și pentru mine dacă ar fi fost invers." Mama i-a mângâiat părul. Uneori, copilul mai mare nu are nevoie de jucării, premii sau telefoane. Are nevoie doar de cineva care să se bucure pentru el, cineva drag. Ana și-a închis ochii, știind exact cine ar fi trebuit să fie acel cineva. În acea seară, Luca era la biroul lui, privind diploma ca și cum nu-i mai aparținea. Ana a intrat încet. "Luca, pot să intru?" El n-a răspuns, dar nici n-a închis ușa. Ana s-a apropiat, cu inima bătând repede. "Luca, știi, când ai primit diploma, am spus ceva urât." Luca și-a coborât privirea. "Știu." "Și nu știu de ce am spus-o. Poate m-am simțit geloasă sau supărată, dar nu pe tine, pe mine însămi." Ana a respirat adânc. "Îmi pare rău, chiar îmi pare rău. Ar fi trebuit să fiu mândră de tine, dar în schimb ți-am rănit inima." Luca și-a închis ochii, reținând lacrimile. "Nu doar mi-ai rănit inima, Ana,
m-ai făcut să simt că tot efortul meu nu contează pentru nimeni. Ana a izbucnit în lacrimi. Contează, îmi pasă și mă bucur pentru tine, doar că nu știam cum să spun. Luca s-a ridicat, s-a uitat la ea pentru un moment lung și apoi, pentru prima dată în acele zile dificile, a vorbit. Ana, îmi pasă de tine mai mult decât de diploma asta. Ana a sărit și l-a îmbrățișat strâns. Promit că de acum înainte mă voi bucura pentru tine, fie că câștigă altcineva, fie că câștig eu. Promit! Luca a zâmbit. Asta e tot ce-mi doream. Când au coborât la cină, mama și tata s-au uitat la ei. V-ați împăcat? A întrebat tata. Ana a dat din cap. Da, și am învățat ceva. Mama a zâmbit. Ce scumpa mea! Ana a spus încet, emfatic. Când cineva drag realizează ceva, îl ridici, nu îl dobori. Exact, a adăugat Luca. Asta face familia, sărbătoresc împreună. În acea seară, tăcerea s-a transformat în ceva cald și frumos, apreciere. De atunci, Luca și Ana au avut o regulă simplă. Când unul reușește, celălalt aplaudă. Pentru că bucuria împărtășită nu se împarte, se dublează.